Haideți, domnule, dați o carte la fiecare să ajungă la toată lumea. De capul meu. Extraordinar că mi-a rupt fâșul cu dicționarul. Bună ziua, cu ce vă putem ajuta? Ce bună ziua, vreau și eu o carte a Soțul Perfect. Ați căutat la raftul SF? Am căutat, nu e acolo. Nu e acolo. La dezvoltare personală? Am fost și acolo, acolo e o singură carte cu rețete de post și avea și foile rupte. Îmi pare rău. S-a terminat acest stoc la carte, nu vă putem ajuta. Văd că-s cam goale rafturile. Să știți că de când s-au scumpit și cărțile, au dat năvale români în librării. Și acestea? Pare rău, sunt vândute. Aștept să vină clientul după ele să le preia. Hai, și avem o poftă de citit. Eu vă cred, dar vă dați seama, au dat năvale românii, au cumpărat tot, au pus cărțile în saci de plastic, în tomberoane, a fost ceva de nedescris. Extraordinar câtă sete de cultură. Unei doamne i s-a rupt sacul, au căzut cărțile în stradă și aveau coperți lucioase. Au trecut oamenii și-au rupt picioarele, au căzut, a venit poliția, a amendat-o pentru cărți cu coperți lucioase. Cât e intelectual printre noi și nici măcar nu mi-am dat seama. Și altceva, ce mai aveți de vânzare? Avem hârtie de scris, niște pixuri foarte bune și ceai. Ceai? Ceai de roibos. Ce să fac, domnule, cu ceai? După ce că nu pot să citesc acum ce, să mă apuc să scriu poezii? Am niște cărți de poezie, vreo 30. Și cu cât le dați? 3 cărți la 1 litru de ulei. Perfect, am 10 litri în mașină. Dar ce o să faceți cu 30 de cărți de poezie? E, ce o să fac? Le pun în bibliotecă. Știți cum arată ca și fundal când fac live-uri pe TikTok?